Mai sau cu mine. Nu știu Ia dacă zi, am pus să mă fratele joc meu. de tine. Am 4060, cu Doamne, ăla 5 că 13 în montează cu armele 400F pe el, și cu 16 GB de RAM doamne, din Hannibal. ce DLSS. lume Ăsta trăim. e un prost din ăla, că l-am mai prins, era legat cu armele pe el și el comenta. Jos? Să facă tichet pentru armă în zonă Da, mă, publică. tu. Nu era zonă publică. Ba da. Am filmare că mă urmărea. Nu e, aici e fix răufamat. Unde era el? Eu eram în răufamat. Spatele vostru, hai să luăm pe ăsta, pe lamă. Hai, ia. Până ce treabă are Rockstar cu aia. Nu știu. E caperi, s-o dat Că mi-a și pula morțului cât TP-o are el. Lați iar unde pe el. Băi, de ce dați pica mă acolo, frate? Unde cu aia? Uite bine, ce bine stă pe PS-urile lui ăsta, Vene. Hai că am făcut tichet. Acolo unde, mă, la ce te referi? Nu mă, l-a picat Hannibal pe unul din Păchen. Era în parcare aici la Mega Mall. Veniți-vă încoace, că comentează pe ăștia, să-l agefui pe ăsta al nostru. Parcare și să mor, fratele meu. Gata, ca bune, poți? Mă aude cineva? Aruncă-l mă acolo, da. Dacă îi prindeți pe aia de la MOV pe zonă, pe vezi puteți să redați. Stăteam aici cu minte și văd că m-a omorât cineva, nu știu cine. M-au prins pe mine, ăla manaf ăla. Păi cum să am o filmare dacă ți-am zis că mă uitam pe aplicația roșie, Nu fratele e meu? problemă. Nu mai țipa, te rog eu. Iară vine să acum ăsta, băga mea și pe la E te morțului. Mamă! alea, dar știi ce Lasă, zic? Gary, ca să mai Ți-am filmăm. zis de prima oră. Lasă, nu-l lua. Că n-ai voie, că n-ai voie, lasă-l. Am prins vreun o filmare Ăla cu cu el? pizza în Păi, sus. dar nu l-am văzut. Păi da, a murit așa dintr-o dată, mă, mâncați-aș gura ta. Toți suntem. Bă, duceți la spital, nu pot să-i dau respawn. Nu pot De să-i ce, mă? dau. Revive, mă, auzi, Păi- respawn? Nu pot nici revive, pentru că dacă n-ai filmare nu pot să-ți dau. Păi cum, bă, frate, să Păi nu să-i poți să-mi dai. dai? Dacă n-am văzut sau n-am... Păi n-am dacă văzut o sunt pe filmare, zonă nici- publică și să mor, ce înseamnă? Am căzut de unde? După cer? De unde am căzut? De unde să știu eu? Poate mă minți, poate te-ai bătut cu băiatul ăsta Rin, poate v-ați bătut și acum vrei Păi ai respawn. De voie unde să aici? știu eu? Nu ai voie, dar dacă nu văd o filmare nu pot să vă dau respawn. Revive. Salut, Rin. Stai așa că n-aud că mă uit. O să-ți dau 100 de checkpoints pentru ilegalitate în zonă publică plus o armă. Nu l-am omorât eu. Este irelevant ce am spus. Este irelevant ce am spus. Ți-a dat ce? Fă-i tichet. Păi bă, tichet, bă, fă-i tichet.